Vreau bere. Bea cu tati. Vreau bere. Dă-mi țigări, dă-mi țigări. Oh, ce vrei? Ce vrei? Stânga, asta e banda de stânga, ce vrei de la mine? Ce pula mea vrei? Du-te morții mătii de aici. Am făcut și el stânga, nu? Nu știu ce pula mea vrea. O, că să mai bagă și în curul meu. Săran prost ce ești. Tu stai? Da. O să mă duc mai în față, nu știu ce... Cam e pula. Ia să mă întrebe pe ăsta, bă, nene. Domnule dragă, ce v-a deranjat acolo? Am vrut să vedeți puțin mai în față. Numai o mașină că pe-ar interzis. Nu ne înțelegem, da... Vrea să intru și altul vrea să treacă în același Păi timp. am înțeles, dar cât de în față, că incomodam pe cei din față care veneau așa. Am vrut să vedeți între dânsii. Am înțeles. Mă rog, e un detaliu, Deci ok. îmi cer scuze dacă... Nicio problemă. Că, repet, dacă nu mai intră și încă unul și încă unul, după aceea... Știu, oricum ați văzut că s-a băgat un nesimțit. Da, scuze, eu v-am înțeles greșit, n-am vrut să... Ok, nicio problemă. Unde vreau să te faci, frate, în față? Cu aia unde, cred, dacă m-am luat.